zice, păi mai ai bandă întreținere? Băi! Băi, nu ți-am și mai aici, mamă, nesimțitule, mamă, ce e, mă, miseria asta, mă, aici, de ce arunci, mamă, cozile pe jos? Doamna Simu de la etajul 1 s-a chinuit să avem o scară curată și tu arunci? Păi, mă, eu încerc să arunc semințele sus, dar dacă ele cade în jos, ori respectăm gravitația, ori nu mai respectăm, nu? Băi, și faci mișto de noi, măi, ce crezi că dacă ai apărut de tot la televizor, acum ești mai nevederetă, măi? Băi, tata, pe mine Mihai Moran m-a învățat să evit orice fel de conflict și violență. Nu mă face să dau perversă ca pe Târgu Ocna, când 20 de secunde dau una totală. Nu vorbești, bă, cu mine, nu te uita la mine, bă, că eu dacă mă enervez am o putere. Băi, tata, eu stăteam aici liniștit, jucam tenis, ăsta mâncam semințe și voi m-ați apostat pe mine. Măi, derbedeule, măi, dar nu ți-e rușine așa, măi, că suntem oameni bătrâni, da? Tu vrei să intri în Rahova cu chemare specială, mă? Ori suntem bătrâni, ori nu mai suntem, mă! Păi, măi, tu vezi că m-ai julit? Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, tu mi-ai dat că m-ai julit. Vezi julitura? Văd. Știi ce pleacă de aici? Ce pleacă, mamă? Ce pleacă? Perversă ca pe Târgu Ocna. 20 de secunde îi dau una totul. Ea vine cu a trei seară familia. Ce, mamă, ce? Dintre ăștia doi m-a apostat cu o plasă. Când am dat așa să mă feresc și m-a lovit aici în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de m-a julit. Păi și dumneavoastră ce ați făcut? După ce am văzut că m-a julit, eu atunci i-am luat plasa și l-am lovit și eu aici. I-am dat peste chip moșul, și lui baba i-am dat așa, perversă ca pe Târgu Ocna, și am deschis asta aici. Și după aia ei a chemat poliția. Păi ori golanuri nu mai suntem. Dar de la ce v-ați certat? Eu nu m-am certat cu ei. Ei a spus că de ce sora mea, eu am o soră care e mică, și de ce sora mea nu este trecută la întreținere. Și eu am spus, de ce să trec? Păi dumneavoastră, dacă ați avea o soră atât de mică, ați trece-o la întreținere? Păi este foarte mică, nici nu consumă apă. O spălăm cu pipeta. Dar câți ani are sora dumneavoastră? 12 ani. 144 de luni. 4320 de zile. Așa, și tot ei spunea că de ce arunc coși de semințe pe jos. Păi ce să fac, să le arunc pe sus? Păi ce înseamnă asta? Ori respectăm gravitația, ori nu mai respectăm. Domnule polițist, ce măsuri veți lua în acest caz? Deci dacă victimele depun plângere, o să se treacă la urmărire penală pentru săvârșirea infracțiunii de ultraj și de vătămare corporală din culpă. Ai auzit? Da, dar nu este corect. Dacă se dă vătămare corporală, să nu se dea din culpă, să se dea din pulpă. Eu am lovit și cu pulpa și aici m-am julit. Vreți să-mi dau pantalonii jos să vedeți că m-am julit și la pulpă? Deci este vătămare corporală din pulpă. Și dacă cei doi nu depun plângere? Deci oricum se întocmește proces verbal pentru deranjarea liniștii publice. Deci nu... De ce să se dea pentru deranjarea liniștii? Pentru că eu stăteam aici liniștit. Ei m-a apostat pe mine cu o plasă și mi-a dat aici de m-a julit. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de m-a julit. Și atunci trebuie să mă apăr. Păi ce să fac? Ei să mă julească și eu să fac, să întorc și celălalt obrăjor? Că mi-a dat și în obrăjor și în frunтicică și în urechiușe mi-a dat mare capac de mțiuie. Ce v-a dat? Mare capac de mțiuie. Da, domnule, eu dacă am venit aici trebuie să fac proces verbal, dumneavoastră să-l semnați și... Păi da, de ce? Eu v-am chemat, eu n-am chemat niciodată poliție. Păi ori sunt golan, ori nu mai sunt, nu? Uite, a venit și tovarășul meu Mutu, ăsta e tovarășul meu Mutu din Bolintin, să spună și el ce scandal am eu mereu cu vecinii ăștia. E adevărat? Păi Mutu nu spune nimic. Păi dacă e mut, de-aia nu spune nimic. De ce credeți că spune Mutu? Că seamănă cu chivul sau de ce? Deci ăsta e procesul verbal, dacă aveți vreo mențiune specială să treacă... Am mențiune să spuneți că eu stăteam liniștit și acești doi indivizi m-a apostat cu o plasă și mi-a dat de m-a julit. Care eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta și mi-a dat de m-a julit. Și atunci și m-a lovit și în chip la obrăjor, la frunticică aici, la năsuc și mi-a dat și la urechiușă. Mare capac de țiuie, da. Auziți cum țiuie? Nu. Ia, semnați aici. Să rămână. Păi și acum ce o să faceți? Acum o să mai sunt cu tovarășul meu Mutu. Mai stăm la o cola, la o sămânță, mai vorbim de afacerea lui. Dar ce afacere are Mutu? Are un site din ăsta unde vinde haine, țoale, tot felul de chestii astea și acum a dat și o mare dumă pentru că a vândut capul lui Mihai Viteazu. A dat acolo anunț că a săpat la călugării și l-a găsit și a găsit un fraier, că ori suntem fraieri, ori nu mai suntem, nu? Și a găsit un fraier care i-a dat 200 de euro pe el. Păi și capul cui l-a vândut? Avem aici un tovarăș vis-a-vis care e la cimitir. E moartea la toate fetele din cimitir și e și pasnic acolo și i-a adus 6 capete să-și aleagă. N-a fost problemă. Deci tu vrei să-mi spui mie că în acest moment în București există cineva care crede că deține capul lui Mihai Viteazu? Sunt vreo 20-30, că acum am mutat, dacă a văzut că mergea afacerea, a început să se extindă. Acum vinde și capul lui Mosoc. Știți că era vorba aia, capul lui Mosoc vrem, îl vrem să-l vindem Mutu. Tu vezi că mi-ai dat de mai julit?
Eu m-am chinuit să-mi fac antebrațul ăsta, tu mi-ai dat de mai julit. E vină cu a 3 țări, familia ta. Vezi, perversa.